lucreze pământurile, să-și vândă marfa și apoi să întoarcă creditele la bancă. Și noi să ne pomenim cu toată masa asta de oameni, de peste un miliard de milion de cetățeni, mai mulți, în stradă. Și o să trebuiască să gestionăm o criză socială, economică, nu politică, că asta ne mănâncă pe toți, indiferent de ce partide sunt la guvernare. O criză socială de proporții, care de altfel, lucru care nu l-am zis, de ce n-a intervenit public guvernul la acea perioadă? Noi dețineam informații veridice că servicii speciale din afara țării numai asta și așteptau, să genereze criză socială pentru a schimba, dacă doriți, nu guvernele, dar situația geopolitică în regiune în genere, fiindcă anume asemenea criză generează ulterior probleme enorme pentru întreaga regiune.